măcar a încetat vuietul. Ava, tu vezi aia? Mi-aș fi dorit să nu o văd. Polestar, după asta veneai tu? Oh, nu-i de mirare că era speriată. Sofia, e magia Ravenzelei. A revenit. Exact ca în visul meu. Deci ce ne facem? E prea departe. Nu putem sări. Putem, cu puțin ajutor. Ha! Wow! Ce drăguț este! Tu prima, Ava. Bine! Hai, Sofia! Wow! Ah! Ah! Sofia! Sunt bine. Sunt bine, fetițo. Rezistă! Te salvăm noi! Nu, tu și frunziși plecați. Venim și noi imediat. Fac asta mereu la educație fizică. Trebuie doar să... Nu! Nu vă las! Am spus să pleci, Ava. Pleacă de aici până nu se dărâmă tot locul ăsta. Doar nu credeai că o să vă lăsăm așa, nu? Asta a fost uimitor. Chiar ești cea mai bună prietena mea. Da. Asta ți-am tot spus. Îmi pare rău. Mi-a fost greu să o spun. N-am mai avut o prietenă bună până acum. Păi, acum ai una. O să fiu mereu cu tine, Sofia. Iar tu să fii cu mine. De acum încolo înfruntăm pericolul împreună, bine? Cele mai bune prietene. Pentru totdeauna. Wow! Brățările prieteniei? Cine ar fi crezut că te pricep să faci brățări? Ha? Hai să plecăm de aici! Sof? Nu era o ușă aici mai devreme? Pare că treaba cu înfruntatul pericolului împreună se întâmplă mai repede decât credeam. Face iubesc.